Heraclion, capitala Cretei, se află situată pe la mijlocul părții nordice a acestei insule grecești, fiind scăldată de apele Mării Cretei. Probabil că principalul reper care atrage an de an mii de turiști este situl arheologic Knossos, poate mai puțin interesați de cultura minoică cât de mitul Minotaurului care și-a găsit locaș în labirintul de sub palat. În Heraclion s-au născut marele pictor El Greco și scriitorul Nikos Kazantzakis, autorul celebrului roman Zorba Grecu. Prima oprire, vechiul port venețian din Heraclion, unde am putut admira îndeaproape câteva din multele embarcațiuni cu vele găzduite aici. Dar și două impunătoare vase de croazieră. Vedere spre vechiul port, locul unde se construiau galioanele venețiene. Bineînțeles, nu putea scăpa curiozității noastre fortăreața Cules, construcție venețiană ridicată la începutul secolului al XVI-lea. În unele locuri, pereții au până la 8,7 metri grosime, 2 etaje, 26 de camere folosite în epoci diferite pentru închisoare, camere de depozitare, o biserică, un rezervor de apă, o moară și o brutărie. Cucerită în anul 1669 de către otomani, aceștia au adus modificări minore cetății. Perspectivă din partea nordică a fortăreței spre apele Golfului și oraș. Urcând panta străzii 25 august, am vizitat, oarecum în fugă, Catedrala Sfântul Titus. Actuala biserică a fost construită în 1869, sub numele de Ieni Kami, noua moschee, după ce clădirea anterioară a fost distrusă de cutremurul din 1856. În 1925 a fost convertită la cult creștin. Biserica a fost declarată catedrală a Arhiepiscopiei Cretei în 2013. Atitudini diferite la intrarea în biserică și un frumos și spectaculos palmier. Apoi, obosiți și înfometați, am servit masa la una din terasele din imediata apropiere. M-a dezamăgit celebra musaca grecească. Arăta bine, dar era condimentată din belșug cu scorțișoară. Cântăreț stradal. Aș spune că mai mult decât un simplu cântăreț. În centrul istoric am remarcat galeriile municipale de artă găzduite în clădirea Mitropoliei Sfântul Marcu al venețienilor. În acea zonă, în mijlocul pieței leilor, tronează fântâna lui Morozini, construită în anul 1629. De jur împrejur, terase și mulți turiști ce-și pot potoli foamea, setea. Bineînțeles, nu lipsesc dulciurile, înghețata și cafeaua. Impresionantă prin frumusețea arhitecturii exterioare este loggia venețiană. Construită în anul 1628 la cererea guvernatorului venețian Francesco Morozini, a fost folosită încă de la început ca centru administrativ. Acum găzduiește primăria din Heraclion.
Iar în parcul Theotokopoulos ne-am întâlnit cu maestrul însuși. El Greco, fiul al Heraclionului, s-a afirmat ca pictor după peregrinările prin Italia, unde colaborează cu Tiziano și Tintoretto, și, începând cu anul 1577, la Toledo, în Spania, unde cunoaște consacrarea datorită picturilor sale pe teme religioase. Din păcate, contribuțiile sale în domeniul sculpturii și arhitecturii sunt prea puțin cunoscute. Am pornit din nou la drum. Folosind hop-on, hop-off, puteam opri oriunde voiam și să ne reluăm itinerariul cu oricare din autobuzele care efectuau acest tur al orașului. Însă, timpul fiind zgârcit cu noi în acea zi, ne-am limitat doar la 2 repere. Primul, mormântul scriitorului Nikos Kazantzakis, autorul celebrului roman Zorba Grecul, aflat undeva pe la marginea orașului. Trecând pe lângă poarta Cania, am remarcat și un prim indicator. La puțin timp după ce am trecut pe lângă Biserica Sfântul Andrei, am coborât. Am remarcat imediat fântâna otomană pentru abluțiune, dar și, în plan secund, bastionul Martinengo, destinația noastră imediată. În același părculeț ne-a reținut atenția și o sculptură simbolică, Mamă, a sculptorului Manolis Trobanakis. Indicația era clară, trebuia să urcăm. Când o pantă, când niște trepte, până să ajungem pe platforma bastionului, ne-am bucurat de frumoase perspective asupra orașului și a mării. Panta ce am urcat și, în dreapta, zidul bastionului. Ca o consecință a scrierilor sale îndrăznețe, Nikos Kazantzakis a fost foarte aproape de excomunicare de către Biserica Ortodoxă Greacă. Din același motiv, fiindu-i interzisă înmormântarea în cimitirul orașului, locul de veci a fost stabilit pe zidurile vechii cetăți venețiene, pe bastionul Martinengo. După umila mea părere, nici că se putea găsi un loc mai potrivit pentru un spirit liber ca al autorului lui Zorba Grecul. Pe placa de marmură este scris celebrul epitaf dictat de Nikos Kazantzakis însuși. Nu sper nimic, nu mă tem de nimic, sunt liber. Gândul mi-a fugit imediat la un alt spirit liber, unul la fel de talentat, bunul său prieten, românul Panaitis Strati. Dar și noi, 2 spirite călătoare. La coborâre, am imortalizat câteva din florile ce ne însoțeau drumul, am reluat hop-on, hop-off și ne-am îndreptat spre al doilea nostru obiectiv, Palatul Knossos. Din păcate, după ce am ajuns la destinație, ne-am dat seama că nisipul din clepsidra șederii noastre pe insulă se cam terminase. Obiectiv ratat, așa că am urcat imediat în primul autobuz disponibil și am coborât direct la aeroport. Aeroportul Nikos Kazantzakis. Cât despre Knossos, poate data viitoare, cine știe.